fașă, eram ceva de groasă ca Hitchcock. Visam să reprim sifoane cu orice mijloc. Deși slab pentru lupte, pentru brute am mai multe surprize ca Andreea Marin, neplăcute. Din Teneș eram ceva de speriat ca Beleș. Vere și nu sufeream, ne-încurcam ca Beneș. Deși cam leneș, acum am cunoștințe să iar cum trebuie ca de ziua recunoștinței. Spărgeam geamuri mici de 35 semințe. Ignoram cerințe, falsificam adeverințe. Copii sinceri și zglobii n-au irosit o zi, strâng în timbre și fobii. Trebuie să știi că rupea Maidanul în două, chiar să ningă sau să plouă sau să frigă. Frate, nouă nu ne era fric sau frică. Va să zică ne găseai cu o sticlă de citirică. Filozof în cică de fotbal și păsărică. Chestii și socotel cu Mutu, Cristi și Bogdanel. Golănel, peții și ciondăneli până se stingeau luminile. Neața mă trezea cocoșul de zicei că m-am culcat cu găinile. De mic visam să le și Smart 2. Puteai să aduci chiar și un Smart 3. Tăbăram pe amândoi, că-mi curge prin coaie răutatea lui tataie și demnitatea câștigată în atâtea războaie. Mi-aduc aminte când m-am așezat la birou, concentrându-mi toată forța psihică într-un stilou. Atent ca un ziarist la primul său articol. A doua zi când l-am citit din nou mi s-a părut ridicol. Dobrescu făcea beat-uri ca în state și texte atât de grave că meritau un beat, un gravate. Carbon de liric 210, Nuanda și cu Doc, al Nahăitașu, Paul, Herbert, eu și cu Smog. N-am cerut păreri niciodată, mai ales de la genul de oameni ce par serioși când se îmbată. Auzeau și se uitau ca tâmpiții, bălmăjind ceva de B.U.G, Familia și Paraziții. Strâmbau nasul percepând versurile, că nu țineau pasul cu ele și nici nu le vedeau sensurile. Coincidențe multe ajung să mă îngrijoreze. 11 septembrie tot o mixa ipoteze. N-am scris istorie, n-am prins nici glorie, dar fiecare victorie ne-a rămas în memorie. Probabil că de afară pare mare, dar-mi plageală să urli 15 ani într-o liniște mormântală. Mai nou e total pădos după capul tău, să mă depărtez de rap și de tot ce-mi face rău. Nu mă interesează de cine mă încadrează la artă, cine mă ceartă sau mă umple de slavă deșartă. Fiindcă aceiași ce nu voiau să-și bată capul să-mi priceapă rapul, azi n-o să conceapă faptul că dacă mai scriu cât un rând, e pentru că pofta trece gătind, dar tot pofta vine mâncând. Și n-am știut să fiu tare printre tentații și am rănit sentimente pentru niște senzații, realizând când astea aveau să se termine, că nu-i nimic mai valoros decât viața în sine. Ca orice alt deliciu, poeziei practic viciu, și ca orice slăbiciune își va cere sacrificiu. Nu-i nimic mai greu decât să câștigi clinciu, că în afară de scriptură n-ai niciun indiciu. E de ajuns un simplu artificiu într-un litigiu, să eviți pușcăria sau să scapi de ospiciu. Dar conștiința te bate cu piciu și de supliciu nu mai scapă de-al de Popoviciu sau Patriciu. Ne
prea mult fum de tutun. E timpul să tragem un tun. Eu și omul meu Jokerul facem un drum. E noaptea, plouat, e și frig și ceață, dar trebuie să fim acolo până dimineață. Rezervorul plin, armele pregătite și parcă deja investim profitul în minte. Nu-s intermediari, singur pe un pod sigur, ce mai poate interveni iar? Ce drăcie! Asta să fie oare singura șansă de a scăpa de sărăcie? Oricum și dacă nu, s-a scurs de mult timpul alocat pentru cine știe ce analogie. În curând ajung cărunt, dar nu-i plăcut, mă fut pe ea de nostalgie. M-a hotărât să nu mai accept mărunt ca un amărât de tavist. Nu mai rezist, prieten, papula în el de fisc. Acum tot mai mă duc după un vis cu zeci de mii de lei de a grei ca anii pe care e risc. Rămân optimist, sper că drumul meu nu e închis de ziduri și uși de fier, maxim de trist. E o junglă plină de sălbăticiuni ce trec neobservate de păpăciuni. Numai cei comuni stârnesc priviri și suspiciuni, cei mai buni sfârșesc închiși sau mortăciuni. De-aia Jolly scoate fierul din torpedou, se uită la el ca un dileu la un lingou, îl ascunde sub tricou, sper să nu-i aras dat de nou, dar și eu